Nu e fată în tot satul cum e la români Passatul. Nu faci în pat ce faci în Passat. Ce făcea Volkswagen când îi era rău? Bora! Doamnelor și domnilor, luați-vă popcornul, luați-vă sucul. Avem noul Passat B9 pe mașini cu Luci Popa. Când te oprește poliția pentru un control de rutină, trebuie să arăți permis, buletin, talon și asigurare. Dar nu le-ai arăta unui om pe stradă dacă ți le-ar cere, nu-i așa? Ei bine, fix asta faci atunci când intri pe internet fără Surfshark VPN. O rețea privată virtuală maschează tot ceea ce faci tu online și criptează toate datele tale care ar trebui să rămână doar ale tale. Cel mai vulnerabil este atunci când călătorești și trebuie să te conectezi la rețelele de Wi-Fi publice. Ei bine, acum nu mai trebuie să mai ai această grijă, deoarece cu Surfshark ești la fel de protejat precum un melc într-o cochilie. Dar un caz incredibil de util pe care l-am descoperit de curând are legătură cu schimbarea locației. Da, poți să vezi content care este disponibil în librăriile altor țări sau să vezi contentul din țara ta atunci când zbori în țările calde precum păsările iarna, dar ce a pățit un YouTuber român de curând este absolut halucinant. Era plecat în concediu pe alt continent și providerul de internet nu îl lăsa să plătească factura de internet online pentru că era prea departe. Dacă avea Surfshark, nu ar mai fi stat stresat în concediu că o să rămână fără internet la întoarcerea acasă. Un singur abonament este suficient pentru toate device-urile tale: telefon, tabletă, laptop, router, televizor, chiar și Apple Vision Pro. Așa că securizează-ți intimitatea cu Surfshark, folosește promocod LUCI la linkul din descriere pentru extra 3 luni gratuite. Ai 30 de zile să te hotărăști dacă ești mulțumit sau primești banii înapoi. Unul din primele Passaturi disponibile la noi în țară vine de la Porsche București Vest 1. Duceți-vă și testați-l. Și eu le mulțumesc că și-au rupt din timpul de test drive cu clienții ca să mă lase pe mine să fac un review cu mașina. Cu siguranță nu va fi ultimul review cu o mașină de la Porsche București Vest 1. Au adus și ID7 dacă vreți să-l vedeți. În curând vine și Tiguanul, așa că aveți multe de văzut. București, șoseaua de centură în Chiajna, Porsche București Vest 1. Le mulțumesc din suflet pentru amabilitatea de a mă lăsa să testez această mașină nouă și să fiu unul dintre primii care testează mașina pe tărâmul românesc. Ok, noul Passat. Probabil că vedeți că avem versiunea Break și nu există alta decât versiunea Break. Noul Passat B9 a crescut în dimensiuni, este mult mai mare, vă spun imediat de ce este mult mai mare, și este construit pe platforma MQB Evo. MQB, Modular Transverse Matrix, o matrice de componente care acum, în versiunea sa Evo, împarte mai multe componente cu celelalte modele construite pe această platformă. Dar cel mai apropiat frate al lui Passat este noua Skoda Superb, cu care împarte o grămadă de componente, inclusiv ampatamentul. Dimensiunile sunt aproape identice, motorizările sunt identice și amândouă sunt fabricate în Slovacia, la Bratislava. Prețurile în România pornesc de la 33.600 și ceva de euro. Puteți intrați pe oferte.volkswagen.ro. Acolo aveți oferta la echiparea de bază 1.5 TSI Mild Hybrid DSG în echiparea Base. Versiunea Elegance pe care o avem noi aici mai adaugă vreo 5.000 de euro în plus, deci pe la 38.000 pornește. Dacă vreți versiunea diesel 2.0 TDI 150 de cai pe care o avem noi aici, mai puneți încă 3.000 de euro și vine vreo 41.000 și cu ceva opționale, vopsea metalizată și ce mai avem noi pe mașina asta, se duce în 45.000. Deci exemplarul nostru costă 45.000 de euro. 4 echipări vor fi pe noul Passat: Base, apoi Business, apoi Elegance și Airline. Deci 4 echipări. Noi avem echiparea Business și chiar dacă este a doua, tot este bine echipată în standard și poate fi configurată destul de bine dacă vrei acest lucru. Garanție standard 4 ani, 120.000 de kilometri, dacă nu mă înșel, reviziile o dată pe an sau 15.000 de kilometri la noul Passat, cel puțin la motorizarea 2.0 TDI. Acestea sunt farurile de bază, farurile base, să spunem așa. LED, fază scurtă, fază lungă, semnalizare cu LED, lumină de zi cu LED și dacă te duci la versiunea Business primești și fază lungă automată, altfel nu vin cu fază lungă automată, dar cred că și pe base poți să o configurezi să plătești în plus. Dacă mai dai 1800 de euro pe farurile Matrix LED IQ Light, mai primești și o bandă LED ce unește farurile. Primești faruri adaptive, primești lumini de viraj, primești lămpi de ceață integrate în aceste faruri,
Primești și lumini de cornering. Luminile de ceață sunt, de fapt, niște lumini pentru vreme nefavorabilă, așa se numesc ele acum. Deci, farurile IQ Light chiar oferă ceva în plus. Merită sau nu, asta rămâne la latitudinea voastră. Eu am mers toată noaptea și m-am trezit la 5 azi dimineață să merg cu mașina asta, deci am mers destul de mult timp pe noapte. Farurile bat bine, n-am avut absolut nicio problemă cu lumina la aceste faruri. Dar, ce trebuie să știți, pe farurile base nu ai lumini de ceață față sau lumini de vreme nefavorabilă absolut deloc. Totodată IQ Light-ul vine și cu semnalizări dinamice pe față. Avem un LED mare frumos și în oglindă, dar despre oglindă puțin mai târziu. Iar acestea sunt stopurile. O bandă LED unește sau ar vrea să unească cele două stopuri, însă avem emblema Volkswagen, cea nouă și subțirică, ce desparte acea bandă LED. Ce trebuie să știți aici? Dacă ai versiunea de bază, adică dacă ai farurile de bază, primești aceste stopuri cu semnalizare fixă doar în blocul acesta exterior. Dacă alegi IQ Light, atunci vei primi niște stopuri 3D și semnalizare dinamică pe ambele blocuri. Deci semnalizarea va fi mai lată și va fi și dinamică. Asta ca să știți cum recunoașteți un Passat în trafic după faruri și după stopuri. Avem lampă de ceață, marșarier în jos și cam așa arată stopurile la Passat. Pentru prima dată în acest segment avem bandă LED. Dacă tot suntem la acest capitol, hai să vă arăt ceva rapid. Contactul este pus ca să vă arăt luminile. Am cheia în buzunar și dacă mă depărtez de mașină, se oprește cu totul. Se oprește contactul, se opresc farurile, se opresc semnalizările. Asta ca să știți. Deci fie lăsați cheia în mașină, fie porniți motorul, fie lăsați ușa deschisă dacă vreți să arătați cuiva farurile fără să se încuie mașina. Ce părere aveți de acest verde? Mary Posit Green Metallic costă 673 de euro și are o grosime de 0,20, deci este o vopsea destul de groasă. Mary Posit este un tip de rocă, un minereu bogat în siliciu și are această nuanță de verde. Pe Passat mai avem un roșu frumos, mai avem un albastru frumos. Vă rog eu, dacă vă luați Passat, nu vă luați alb, negru, gri. Vă rog eu, luați-l colorat. Nu am o cifră pentru garda la sol a mașinii, dar, ia fiți atenți aici, în bot, ca să nu dai cu bara de bordură, e destul de înaltă mașina. Ea este, evident, o mașină destul de joasă. Va exista pe parcurs și o versiune all-track un pic înălțată, dar garda la sol aici în față, ca să nu zgâri bara, destul de măricică pentru un turism și nu un SUV. Există opțiune să-ți iei suspensie sport coborâtă cu 1,5 cm și există suspensie ridicată cu 15 mm ca parte din pachetul de drumuri grele. Și credeți-mă, dacă aveți ocazia, luați-vă pachetul de drumuri grele și ridicați mașina, mai ales pentru drumurile noastre. O să mulțumiți mai târziu. Interesant la noul Passat este accentul pus pe aerodinamică. Avem un coeficient aerodinamic mult mai bun față de generația trecută, 0,25 față de 0,31, ceea ce înseamnă că, în special la viteze mari, mașina va fi mult mai eficientă. Capota este decupată, este efectul de cuțit în margarină, cum îmi place mie să spun, tot pentru aerodinamică, pentru a canaliza aerul către exteriorul mașinii. Capota mult mai joasă și mult mai plonjată în față de generația trecută. Avem prize de aer gândite pentru a transmite aerul în jurul roților, dar și pentru răcirea frânelor, deci are rol dublu. Și astea sunt elemente doar în față. Totodată, de la echiparea business în sus, aveți și elementele astea cromate, ca să le recunoașteți. Business și cu elegans seamănă foarte mult din punct de vedere estetic. Base-ul nu are crom și Airline-ul, evident, are cu totul altă mască și cu totul altă înfățișare. Avem emblema subțirică Volkswagen de generație nouă și aici grila este deschisă doar în partea din stângă, nu în partea din dreapta. Deci totul gândit pentru aerodinamică și eficiență. Acum, și suprafața frontală poate a mai crescut față de generația anterioară, dar coeficientul aerodinamic mai bun compensează pentru acest lucru. Mașina nu este cu mult mai lată și nu este aproape deloc mai înaltă față de generația trecută. Ea este doar mai lungă și mult mai lungă și vă spun și de ce. Pentru că în partea apartamentul acum cu Skoda Superb mai trebuie să mai facă două versiuni de apartament. Mașinile sunt aproape identice din punct de vedere caroserie și dimensiuni și atunci se reduc costurile de producție. Acum nu va mai exista diferență de spațiu între Superb și Passat cum exista în trecut. B9 este cel mai aerodinamic break făcut vreodată de Volkswagen, în parte datorându-se și jantelor între 16 și 19 inch,
cu design aerodinamic și nu au capacele din alea de plastic aerodinamice, nu, așa sunt jantele întregi. Chiar dacă ele par un pic mici în comparație cu restul mașinii care a crescut foarte mult, recomandarea mea este să mergeți pe jante mici pentru confort. Nu veți regreta. MQB Evo este platforma folosită și de către Golf. Asta înseamnă să ai o matrice de componente, poți să o folosești pe mai multe modele din mai multe clase. Ce înseamnă acest lucru? Că de la Passat B.5 încoace nu am mai avut motor amplasat longitudinal. Passatul are în continuare motor amplasat transversal. Avem punte față McPherson și pentru Passat avem o suspensie independentă multilink cu 4 brațe. Așa vin absolut toate modelele, inclusiv cele cu 4Motion și da, există în continuare tracțiune integrală 4Motion cu Haldex. Hai să vorbim un pic despre antifonare. Evident că noul Passat este mai bine antifonat decât vechiul Passat, pentru că altfel unde ar mai fi progresul? Avem pâslă în spate și plastic în față la antifonare, însă hai să povestim despre de ce mi-a scos mașina 62,5 decibel pe decibel metru la 80 la oră pe traseul meu de test. Și vă veți da seama dacă vă uitați la acest canal că valoarea este la nivel de Hyundai Tucson, dar există modele și în special turisme care în ultima perioadă au reușit un scor mai bun. Păi, în primul rând sunt anvelopele. Sunt niște Norman Vere, niște anvelope de iarnă pe care cei de la Porsche București Vest le-au montat pe mașină ca să o pună pe asfalt mai devreme, ca să ajungă la clienți pentru a fi testate. Sunt niște anvelope pe care le aveau deja în stocul lor. Hey, și anvelopele astea sunt foarte proaste din punct de vedere al zgomotului la rulare și pentru că nu sunt nici anvelope de firmă, nici la prima tinerețe, nici aderența nu este la nivelul pe care îl merită mașina și la nivelul cu care mașina vine de fabrică. Chiar și așa, mașina vine cu parbriz laminat în standard. În plus, pentru câteva sute de euro există un pachet acustic care vine cu geamuri duble, laminate și izolate fonic, plus privacy glass în spate și la lunetă, plus niște antifonare suplimentare la interior. Și pentru pretențioși, pentru că toate mașinile de pe Autovit sunt pentru pretențioși, nu mai există români nepretențioși în ziua de astăzi, avem pachetul de iarnă premium. Mașina asta este echipată cu pachetul de iarnă simplu, standard, care vine cu scaune încălzite, volan încălzit, chestii de genul ăsta. Suplimentar pe premium primești parbriz laminat cu izolare fonică, cu reflexii ale razelor infraroșii și încălzire auxiliară, adică Webasto. Doar cu aceste două pachete plus anvelope bune vei avea cel mai silențios Passat făcut vreodată. În ceea ce privește setarea șasiului, avem 4 opțiuni pe Passat B9. Avem suspensia standard, care este pe mașina aceasta, avem pachetul de drumuri grele, care vine cu garda la sol ridicată 1,5 cm și un scut de protecție în față, suspensie pe care eu o recomand. Avem suspensia Sport, care e coborâtă cu 1,5 cm și cu direcția electromecanică progresivă, plus selectarea modurilor de rulare. Mașina asta nu are selectarea modurilor de rulare. Și tot cu selectare de moduri de rulare avem și DCC Pro, noul șasiu adaptiv, amortizoare controlate electronic, amortizoare adaptive cu două supape, două valve. Ce înseamnă acest lucru? Înseamnă că diferența dintre confort și sport va fi mult mai mare și pentru că fiecare valvă se ocupă de o anumită setare. Volkswagen s-a decis să poarte alt război decât cel purtat de fondatorul său, un război împotriva turbulențelor și chiar și aici avem niște decupaje, niște canale menite să transmită aerul mai bine către exterior și să reducă cât mai mult turbulențele. Până și oglinzile au fost făcute să nu stea în calea aerului, se vede că au fost gândite să fie cât mai aerodinamice. Avem blind spot-ul aici în oglindă, ca la Audi, lumină de curtoazie aici, nu avem camerele 360 pe mașina asta, deci nu vom avea o cameră suplimentară aici. Avem oglindă cu antiorbire, un LED ca să vadă și șoferul când semnalizează și este amplasată pe ușă, nu aici la îmbinare, dar cu toate astea nu avem un geam suplimentar pentru vizibilitate. Volkswagen a decis să pună un plastic acolo. Nu știu dacă are neapărat rol estetic sau funcțional. Ștergătoarele nu pot fi ridicate decât dacă intri tu în sistemul de infotainment și le ridici și nu au duzele integrate, sunt duzele sub capot acolo, deci cine vrea să-ți ridice ștergătoarele o să-ți dea în vopseaua de la capot. O scurtă mențiune ca diferențiere între base și business, aici avem aceste bare longitudinale de culoare argintie, de fapt satinate, pe când la base ele sunt negre, dar sunt în standard. O știți pe nuța, antenuța.
Passatul nu a crescut în înălțime față de generația trecută. Antena a fost și ea șlefuită să fie mai aerodinamică. Cu tot cu antenă, mașina abia depășește 1,5 m. Deci este un model destul de jos. Ceea ce vedeți aici este grila activă a mașinii pentru radiator. Ajută și aceasta la aerodinamică, implicit la consum. Aceasta este cheia neschimbată, da? Cheie de Volkswagen, se știe, și partea asta de aici este cauciucată de pe spate. Încuiere, descuiere, portbagaj și cam atât. Se simte bine, dar în timp se zgârie. Cine are cheie de asta să-mi spună dacă s-a zgâriat sau nu. Hai să vedem ce se întâmplă cu această cheie. Te apropii de mașină, se descuie. Te îndepărtezi de mașină, se încuie. Face și bipul ăsta drăguț. Dar hai să vedem. Hop, frumos. Keyless și în spate. Așa, tati. Mașină de familie. Apropo de mașină de familie, cei de la Volkswagen o marketează drept mașină de business. Deci nu neapărat mașină de familie, cât mașină de business. Doamne, trebuie să mergi kilometri mulți pe autostradă, să faci business cu mașina asta. Business sau bișniță. Aici bagi cheia fizică, mânerele sunt tot de Volkswagen, neschimbate. Și hai să vedem dacă se deschid geamurile din cheie. Fiind un Volkswagen, ce mă? Fantastic. Nu se deschid din cheie. Și cam așa arată ușa. Chederele destul de groase, vopsea și pe interior. Hai să începem cu materialele, după aia continuăm cu butoanele. Moale, dar este plastic cusut. Moale, imitație de piele, capitonaj și evident aici este tare. Cusături. Evident aici nu o să dăm cu Nelu Ciocănelu. La versiunile de echipare superioare aici avem și lumini ambientale. Mânerul care seamănă cu cel de la noua Skoda Superb, încuiere, descuiere. Când deschizi portbagajul și mașina este încuiată, se arată ca și când ar fi descuiată și pe aia când închizi portbagajul la loc, se încuie la loc. Sistemul de sonorizare standard are 8 difuzoare, se aude decent, nu este extraordinar. Opțional, ai un Harman Kardon, o să vorbim despre asta un pic mai târziu. Ok, buzunare mari, îmi place butonul pentru portbagaj, reglare de oglinzi încălzite. Și aici avem butonul de blocare geamuri spate. La versiunile superioare mai avem Child Lock împărțit în două ca la Audi. E fix butonul pe care îl regăsim pe Audi-uri. Acum, nu știu ce opțiune trebuie să-ți cumperi ca să primești acel tip de Child Lock și să nu primești Child Lock-ul acesta. Adică aici, manual cu cheia fizică a mașinii. În spate, materialele sunt la fel, sunt absolut identice, nu mai luăm pe Neluțu, buzunarele mari, capitonate, moale, bine, aici e tare, dar mânerele sunt aceleași. Dar materialele sunt aceleași, plus perdeluțele care vin ca parte dintr-un pachet. Este vorba despre pachetul parcare and comfort. Interesant este că au pus parcare și comfort în același pachet. Costă 1200 de euro și vine cu următoarele. Funcție de memorie pentru park assist. Practic, poți să parchezi Passatul din cheie și mașina ține minte ultimii 50 de metri dinaintea locului de parcare și de la 50 de metri până la locul de parcare poate parca singură de fapt, drept, perpendicular, oblic, poate să parcheze oricum. Asta este tare din aplicația Volkswagen. Tot în acest pachet se află și copertina de portbagaj, ruloul portbagajului cu deschidere electrică, perdeluțele, keyless access cu funcție Safe Lock și sistem de alarmă antifur cu monitorizare interior. Știi, să nu lași tu oameni, animale sau alte lucruri înăuntru. Dacă toți suntem aici, hai să menționăm câteva lucruri. Evident, avem un reflector aici în spate, o deschidere foarte mare, ușa este destul de lată. N-am eu ruleta la mine astăzi ca să măsurăm ușa. Hai să vedem cât de ușor se închide. Se închide foarte ușor, se aude a calitate și asemenea lui Skoda Superb avem una bucată umbrelă, dar scrie Volkswagen, nu scrie Skoda pe ea. Evident, fiind două modele aproape identice, Skoda Superb și Volkswagen Passat au fost gândite cu spațiu pentru umbrelă. Hai să vedem cum se aude o mașină făcută în Bratislava. Așa, și vreau să vă mai arăt repede o chestie. Avem gaură de umbrelă aici, dar nu avem umbrela. Ori a furat-o cineva, ori nu vine în standard în dreapta și vine doar în stânga la Passat. Lateralul este destul de simplu, dar avem un character line care trece prin mânerele ușilor și se duce până la stopuri. Avem montantul A, B, C cu un geam suplimentar aici, plus încă un geam
aici, tot așa pentru vizibilitate, un Hofmeister King, un eleron și două aripi aici în spate pentru aerodinamică. Și da, față de generația anterioară de Passat, cine știe, cunoaște, montantul D este mult mai plonjat, este la un unghi destul de abrupt. Asta pentru că Passatul înlocuiește nu doar vechea generație de Passat variant, cât și Arteon Shooting Brake, care va fi în producție până în anul 2025. Deci dacă vă place Arteon Shooting Brake, eu zic să vă cumpărați unul cât mai puteți. Da, mașina este mai lungă cu 14 cm, ampatamentul este mai lung cu 5 cm, ai mai mult loc la picioare față de generația trecută cu 5 cm, deci mașina este mai mare pe toate planurile, dar vă dați seama că dacă făceau luneta asta dreaptă, cât de mult spațiu aveai. E bine, pentru că în ultimii ani Arteon Shooting Brake s-a vândut mai bine decât Arteon, mai bine decât Passat variant, mai bine decât Passatul sedan, mașina asta le va înlocui pe toate. Dacă ai IQ Light, Matrix LED-urile, primești și stopuri LED 3D. Avem aici o bară cromată de la Business în sus, evident reflectoarele, și la Airline o să ai un plastic negru lucios. Iar sub bară avem cârligul de remorcare care costă 1000 de euro. Podeaua este cât se poate de plană, tot pentru aerodinamică. Aici mai avem un, nu știu dacă să-i spun pseudodifuzor, dar și chestia asta a fost gândită pentru aerodinamică și țeava de eșapament este aici pe stânga. Pe aici pe undeva ar trebui să fie, da bine, mașina asta nu este echipată cu așa ceva, că nu era pe fișa de configurație și nici nu apare, airbag-urile laterale spate, care costă, nu știu, vreo 400 și ceva de euro. Deci avem 6 airbag-uri, cele standard, 2 și 2 cortină, 2 laterale 8, 1 central 9, unul la genunchi 10, dar pasagerul nu are la genunchi, deci 10 în total. Bine, mașina asta are 8, că nu le are pe cele laterale spate. Rezervorul are o capacitate de 66 de litri. Deci dacă mașina asta consumă 6,6, ei bine, atunci vei avea 1000 de kilometri autonomie. Dacă mașina îți consumă 4,4, vei avea 1500 de kilometri autonomie. Și credeți-mă, consumul ăsta de 4,4 nu este exclus. Eu am scos la un moment dat cu ea și 4,3. A crescut la 4,7 acum consumul, pentru că i-am mai dat în gură un pic prin oraș și am mai forțat-o un pic pe niște viraje. Deci 4,7, mașina este incredibil de eficientă. Nu credeam că o mașină atât de mare și atât de grea poate să fie atât de eficientă. 1678 de kg la gol are Passatul și la 80 la oră consumă între 2,5 și 3. Pe autostradă consumă 6, la 100 la oră consumă mai puțin de 5. Este ce mai puțin de 5, consumă 4, chiar 3 și ceva. Incredibil de eficientă. 7% concentrație de bioetanol. Aici avem presiunile în anvelope, evident, și AdBlue, că mașina nu mai poate trăi fără AdBlue. Avem dublu dozaj de AdBlue la noul motor 2.0 TDI. Ia să vedem dacă are cazacioc. Oh, are și merge foarte bine cazaciocul. Surprinzător de bine, iar acesta este portbagajul Space The Final Frontier, 690 de litri portbagajul în standard, volum minim, până aici, da, până la copertină. Ați văzut, copertina este electrică, dar poate fi ajustată și manual și face parte din pachetul Parking and Comfort. Deci 690 de litri volum minim, volum maxim 1920 de litri. Dacă era 1080 cu 1920, era portbagaj Full HD, dar așa este mai puțin de Full HD. Ai o deschidere imensă, din păcate n-am ruleta la mine, dar oricum e mare portbagajul. Și încă un fun fact, Skoda Superb are un portbagaj identic, 690 cu 1920. Mașinile sunt aproape identice, diferă farurile, stopurile și un pic la bord acolo, da? Ele sunt aceleași. Deschidere imensă, margine de încărcare plană și hai să vedem ce alte secrete ne mai ascunde portbagajul lui Passat. Am ridicat eu copertina ca să o vedeți. Pres. Așa, și pres încă o dată și se retrage foarte simplu. Ce avem aici? Una bucată cârlig, banchetă rabatabilă, priză de 12V, încă un cârlig. Aici avem un spațiu de depozitare, despărțitoare, dacă ai nevoie de despărțitoare cu scai ca să le pui în portbagaj. Foarte tare acest lucru, evident spațiu pentru multe alte chestii. Încă un despărțitor, face parte dintr-un pachet. De fapt, și priza asta face parte din același pachet, priza de 220, încă un spațiu de depozitare, încă un despărțitor, încă un cârlig, încă o banchetă rabatabilă.
cârligul de remorcare pe care trebuie să-l apeși tu așa și dacă vrei să-l închizi, trebuie după aia să-i dai tu mai tare. Mergeți cu piciorul, dar trebuie să știi schema Ț plus podea falsă. Însă, ia vedeți aici că nu stă. Există două variante pe care această podea ar putea să stea. Ia fiți atenți aici. Schema Ț. Vă învață Lucică Popică ceva. Ia fiți atenți aici. O ridici, pac. Dar trebuie să-l ridici ușor. Ia uite mă cum stă, mă. Ia uite cum stă. Și dacă îl vrei mai sus, trebuie să tragi de chestia asta și să-l pui aici. Simplu precum bună ziua. Ce mai vrei, mă? Și pentru 440 și ceva de euro primești asemenea multor modele Volkswagen o roată de rezervă temporară de 18 inch, marca Linglong, marca China. Trebuie să economisească și ei și e mai ieftin să cumpere o roată din China decât să fabrice una temporară și să o pună la noi. Colac peste pupăză, copertina aia, ruloul poate fi depozitat aici. Ce să mai bă? Un portbagaj de Doamne ajută. Atenție mare! Am impresia că dacă alegi versiunea mild hybrid nu mai primești roata de rezervă. Și am impresia că dacă ți alegi Harman Kardon cu 12-13 difuzoare, cu tot cu subwoofer și 700 de W și 16 canale, aici trebuie să pui subwooferul și nu mai primești roata de rezervă. Dar una peste alta, un portbagaj foarte șmecher. Și acum eu înțeleg de ce Volkswagen a făcut chestia asta, pentru că există soluții din trecut unde nu mai poți să mai pui cârligul ăsta la loc. E foarte greu să-l montezi la loc. Dar dacă este pe elastic, țiplă. Acesta este un portbagaj de nota 10. Plus lumini sus aici. Evident, ia uite, vechiul Passat, să spunem așa. O mașinuță, un triunghi, un mâner. Deci dacă vrei să închizi portbagajul, îți preia mașina și hai să vedem. Odată deschide și odată închide. Odată deschide și odată închide. Ăsta ar trebui să facă la fel. Odată deschide, odată închide. Hai să-l deschidem la loc. Evident că poți să-l închizi și din cheie. Și ultima opțiune, cazaciocul. Hai că mergi să-și l-ai dus. Aha! Deci uitați-vă cât trebuie să așteptați. Deci dai odată, ea face bip de 1000 de ori și după aceea se închide. Ce sistem ciudat! Ai un Passat, știu, modelul nou. Ai un Passat, știu, modelul nou, știu. 2.0 TDI cu cameră spate standard, știu. Dar mai știu că sunt puține ca ta, toată lumea vrea SUV-uri acum. Nu te supăra, frate. Asta e camera ultra-wide, mai e una normală, plus spălător, face kș. Dacă alegi DCC Pro, amortizoarele adaptive, primești și ceea ce Volkswagen numește Vehicle Dynamics Manager. Practic este un mic computer acolo care lucrează împreună cu diferențialul electronic XDS de pe față și cu amortizoarele adaptive, astfel încât să facă mașina mai stabilă, mai neutră, mai precisă, mai manevrabilă, mai de toate. Cum? Simplu. Face mici ajustări la fiecare roată prin frânare și face mici ajustări la amortizoarele adaptive pe fiecare roată în funcție de ce are nevoie mașina la momentul respectiv, pe frânare, în viraj, în accelerație și așa mai departe. Și da, empatamentul a crescut cu 5 cm, avem un empatament de peste 2,8 m și un diametru de bracaj de 12 metri. Este o mașină mare, măsoară 4,92 m, diametrul de bracaj este pe măsură. Nu vă imaginați că întoarceți în loc cum întoarceți cu un Smart, spre exemplu. Dar, cu toate astea, pentru lungimea mașinii nu e rău. Nu e nici extraordinar de bun, dar nu e nici rău. Te poți descurca cu ea. Oricum, ea este gândită pentru autostradă, pentru drumuri lungi, întinse. Acolo este Passatul în elementul său. Nu neapărat frecat prin București. Hai să vedem câteva detalii la noul Passat. Capacul are pe sub, dar frige acum, nu pot să-l deschid. Are antifonare pe dedesubt. Farurile sunt Valeo făcute în Polonia. Uitați, unde ați mai văzut voi așa ceva? La Skoda. De ce? Să nu facă două vase separate pentru lichidul de parbriz. Asta înseamnă MQB Evo. Folosirea cât mai multor componente comune. Bateria este AGM, filtrul de aer este imens, avem antifonare la capotă și am uitat să vă spun o chestie. Deci mașina e făcută în Slovacia, farurile sunt făcute în Polonia, centurile față sunt făcute în Ungaria, iar cele spate sunt made in Romania. Un moment de reculegere pentru Passatul berlină. Un moment de reculegere pentru Passatul cu cutie manuală. Au zis că decât să mai facă o gaură în plus și alt bord pentru cutia manuală, o să vedeți că schimbătorul este pe coloană, au zis, lasă-vă, puneți-le pe toate DSG, așa o să ne mulțumească lumea, nu sunt mulți care își cumpără Passat manual și toate
Passaturile B9 sunt DSG. Motorizări multe și importante. De ce îi spun importante? Pentru că Volkswagen spune că 2.0 TDI este un motor important și că nu vor renunța la el prea curând și că îl vor dezvolta cât de mult vor putea. Dar hai să începem cu motorizările. Benzină, mild hybrid, 1.5, 150 de cai, 1.5 TSI Evo. Apoi 2.0 TSI, 204 cai, 265 de cai, 265 motorul de pe Golf GTI. Apoi 2.0 TDI, 3 variante de putere, 122 de cai putere și aici am o mare rugăminte. Cine își cumpără Passat Base 122 de cai putere, sunați-mă, dați-mi mesaj, vreau să conduc una, vreau să văd cum se descurcă versiunea asta pe o mașină atât de mare. Sunt sigur că va consuma nimic, așa cum s-a întâmplat și pe Caddy. Apoi 150 de cai putere, probabil versiunea cea mai vândută, și 2.0 TDI, 190 de cai putere, care vine standard cu 4Motion. Trebuie menționat că și 265 de cai benzină vine și el tot cu 4Motion. Toate celelalte, inclusiv versiunile plug-in hybrid, vor fi tracțiune față, pentru că este foarte greu să pui și baterie de plug-in hybrid și încă o punte motoare, așa că PHEV-urile sunt tracțiune față. 2.0 TDI-ul de 150 de cai putere. Cine spune că motorul ăsta nu mai este relevant, nu știe despre ce vorbește. Evident, este un motor modern. Aluminiu, injecție directă Common Rail și turbină cu geometrie variabilă. A primit indicativul EA288 Evo. Ce înseamnă Evo? Înseamnă că răspunde mai bine, e mai silențios, are emisii mult mai scăzute, are mai mult cuplu și a fost pregătit pentru mild hybrid. Însă, cei de la Volkswagen nu au pus pe Passat mild hybrid, au plug-in hybrid. De ce să facă 2.0 TDI mild hybrid când ăsta oricum consumă puțin? Cum au reușit asta? Simplu. În primul rând, au îmbunătățit performanța EGR-ului cu 25%. Astfel, se reduce cantitatea de oxid de azot în camera de ardere atunci când mașina se află sub sarcină. Injecția este la o presiune formidabilă, 2200 de bari. Ei, imaginați-vă greutatea unui Touareg pe 1 cm pătrat. Iar versiunile de la 150 de cai în plus au 2 arbori de echilibrare. Ăsta este unul din motivele pentru care vreau să conduc un Passat de 120 de cai putere și ăsta este unul din motivele pentru care vreau să conduc un Passat de 120 de cai putere și unul din motivele pentru care am simțit Caddy-ul că vibra un pic mai mult, că avea motorul ăla de 122 de cai putere. Motivul pentru care motorul ăsta încă este relevant este faptul că este mult sub limita de 80 de mg de noxe per kilometru impusă de Uniunea Europeană. Ce înseamnă acest lucru? 2 convertoare catalitice SCR, care împart oxizii de azot în apă și azot folosind soluția de AdBlue, care este pe bază de uree și amidon. În cazul de față avem o mașină de 1678 de kg, deci nu e chiar cea mai ușoară, dar nici grea având în vedere dimensiunile. Un E-Class e mult mai greu, un 5 e mult mai greu, cu toate că Passatul s-a apropiat de ele. Sunt curios Skoda Superb cum se va prezenta la acest capitol. Având 150 de cai putere și 360 Nm de la 1600 la 2750, de asta cutia DSG subturează oarecum motorul, că motoarele Volkswagen mereu au cuplu de jos de tot. 1600 pentru un diesel e destul de jos. Puterea maximă e la între 3000 și 4200. Astfel, motorul care are blocul din fier, nu din aluminiu, așa cum am zis eu, reușește să pună mașina în mișcare de la 0 la 100 9,3 secunde, care este o valoare mai slabă decât ceea ce reușea vechiul Passat cu acest motor, doar că e mult mai grea mașina și simțitor mai grea. Însă aerodinamica și etajarea lungă a celor 7 trepte de viteză ale cutiei DSG au permis o viteză maximă de 223 de km pe oră. Este o viteză maximă declarată mare pentru un autovehicul cu doar 150 de cai putere. Doar între ghilimele, că mașina e suficient de capabilă. Acestea sunt scaunele. Ai mai multe tipuri de scaune pe Passat. Ai scaunele standard, apoi urmează scaunele Ergo Active parțial electrice, cum sunt acestea. Dai față și în spate, reglezi șezutul de aici poți să-l mărești, ai suport lombar, reglaj electric, masaj, încălzire. Plus această tapiserie Art Velour Eco de microfibră care vine în standard, poți să-i pui și piele, există mai multe combinații. Apoi există scaunele Ergo Active superioare, reglabile electric până la 14 direcții și în timp ce astea au masaj cu 3 camere, alea au masaj cu 10 camere și puncte de presiune. Dacă îți alegi scaunele de top luxoase din piele, poți avea și ventilație în scaun, nu doar încălzire cum au acestea, plus climatizare automată pentru scaune. Deci ai niște senzori în scaun care detectează temperatura spatelui tău și umiditatea, umezeala, transpirația ta.
și a hainelor tale și în funcție de asta activează ventilația sau încălzirea scaunei, ceea ce e foarte mișto. Și mai ai pe lângă asta și scaunele tot Ergoactive, dar sunt scaunele sport de pe echiparea Airline care au tetieră integrată și o gaură aici. În rest, scaunele sunt ok, ferme, dar suficient de ergonomice și confortabile cât să nu obosești la drum lung. Mi-au plăcut. Aceasta este o privire de ansamblu cu interiorul și cu bordul noului Passat. Acum hai să intrăm în detalii. Volanul este același de pe generația trecută, facelift, reglaj manual, reglaj destul de amplu, grosuț, cu padelele la îndemână, ceea ce este un pic bine. Butoanele sunt aceleași, volum media jos. Aici avem comenzile pentru computerul de bord și tabloul de bord plus volanul încălzit, iar aici avem pilotul automat. Îmi place. Volanul putea să fie un pic mai subțire. Ce este nou la volan? Schimbătorul, care este pe coloană, nu este pe volan, este preluat de la ID Buzz și mai nou ID 7. Aia este. Unora le place, altora nu. Mie îmi place ideea de a pune acolo, dar aș fi vrut să aibă alt design. Nu știu, la design nu e problema. Și aici avem maneta pentru faruri, ștergătoare, ștergător spate, semnalizări. Avem maneta bună la toate. Și aici avem comenzile pentru faruri, care au buton fizic, fizic. Și îmi place că atunci când schimbi tipul de lumină, inclusiv fază scurtă cât este pornită, îți apare acolo, ai afișaj în tabloul de bord. Îmi place acest lucru. Per total, ergonomia volanului și a postului de conducere e ok, dar despre ergonomie e un pic mai târziu. Știi cum îți dai seama că mașina asta e Volkswagen, nu altceva? Numeri butoanele pe volan atunci când nu ai contactul pus. A venit momentul să trecem la materiale și scoatem pănelul ciocănelul la înaintare. Material moale. Avem acest panou care unește tabloul de bord cu sistemul de infotainment, dar sistemul de infotainment nu este blocat în acest panou pentru că există două sisteme de infotainment și trebuie să aibă dimensiuni diferite, whatever. Și de asta n-au făcut acest lucru și este plutitor. Dar acest panou la anumite versiuni este iluminat și conține luminile ambientale. Luminile ambientale normale sunt aici și la podea. Din păcate nu avem lumini ambientale în uși și în acest panou pentru pasageri. Trebuie să ai, cred că, sistemul de infotainment mai mare pentru așa ceva. Nu am văzut lumini ambientale extinse la sistemul de infotainment mic. Deci, o fi vreo chestie de configurație. Continuăm cu materialele, da? Tare aici, tare aici, moale aici, tare în zona asta, tare și aici, moale pe cotieră, tare și pe aici. Sunt în limitele clasei. E moale unde trebuie să fie moale, e tare unde trebuie să fie tare. De asamblare e bună, avem capitonaje la buzunare, avem un plafon textil care este de calitate. Percepția de calitate sau calitatea percepută interioară este una bună. Ok, că mai ai plastice, dar sunt aceleași plastice de Volkswagen pe care le-am găsit și la B8. Adică nu există diferențe, nu sunt mai subțiri, mai ieftine. Calitatea percepută la interiorul Passatului este una bună, cu toate că ambianța în sine este una gri. Noaptea se vede mișto cu luminile ambientale. Aici avem un pic de negru lucios, îmi place că nu avem piano black în zona asta. Da, calitatea percepută este una bună. Și nu se mișcă nici ecranul. Spații de depozitare. Ați văzut, buzunarele sunt măricele. Aici nu avem un buzunar secret pentru că este airbag-ul pentru genunchi. Nu avem suport de ochelari. Dar hai să vedem ce avem de fapt. Hopa! Wireless charger, două USB-C-uri pentru conectivitate Apple CarPlay, Android Auto. Ambele merg pentru conectivitate Apple CarPlay și Android Auto, deși există și opțiunea de wireless. Bam! Două suporturi de pahare cu bază cauciucată. Avem un spațiu mic aici unde, evident, este frâna de parcare electrică. Auto-hold-ul este în ecran, deci nu am mai pus aici. Păcat, era ok să fie buton. Și aici avem un mic spațiu pentru, zic eu, cheie. Plus, ia uite, o cotieră cu deschidere dublă, inspirație Mercedes, plus o tăviță care poate fi mutată dintr-o parte în alta sau scoasă cu totul, tăviță capitonată cu o plăsuță pentru diverse obiecte, loc pentru card, priză de 12 V, deci le are pe toate. Dacă mai era și refrigerată, atunci chiar că eram fericit. Și un torpedou capitonat, amortizat, neiluminat, cu suport de pix. Ca și dimensiuni, este de dimensiuni medii, nici prea
nici foarte. Fun fact, toate USB-urile din interiorul Passatului încarcă cu 45 de W, ceea ce înseamnă că poți să încarci un Samsung S24 Ultra la capacitate maximă și absolut orice iPhone inventat vreodată se va încărca la capacitate maximă și gurile de ventilație sunt ușor accesibile. Dai în dreapta ca să închizi, dai în stânga ca să deschizi. Simplu ca bună ziua. Dacă ți-ai apăsat pe padela de plus, ai off-ul ăsta. Off înseamnă că trece din modul manual în modul automat dacă ți-ai apăsat. Dacă vă întrebați de unde l-am scos penelul, așa arată prinderea ecranului. Trebuie să ai o prindere pentru două ecrane diferite și așa au fost integrate. Mașinile din grupul VAG ne-au obișnuit cu ISOFIX în față, în cazul în care vrei să ai 3 copii. Iar acum ergonomia. Avem cârlig, centuri de siguranță reglate pe înălțime, mâner la șofer. Evident că avem lumină la parasolar. Dar trebuie să fie contactul pus. Fantastic. Asta doar la VAG se întâmplă. Evident, parasolarul nu este extensibil. Aceste lumini sunt cu senzor de proximitate, dar mașina este de mult închisă. Deci senzor de proximitate nu trebuie să le atingi și ele se aprind sau se sting. Aici nu am nicio problemă, mâner și închidere-deschidere exact cum ar trebui să fie. S-au gândit foarte bine cei de la Volkswagen, nu să pui mânerul aici, închiderea pe la pasager. Foarte ok din punctul ăsta de vedere. Butonul de portbagaj la fel, comenzi pentru oglinzi și geamuri, nimic împotrivă. La volan nu am nimic împotrivă, decât că nu merg butoanele fără contact. Aici, în zona asta, nimic nu mă deranjează. Avem o consolă foarte aerisită, ați văzut deja. Asta s-ar putea să fie o problemă cu tableta, deși acum scurtăturile astea pentru temperatură sunt iluminate noaptea. Volumul, din câte am înțeles, volumul cică n-ar fi, dar astea sunt. Dar seara mi-aduc aminte că temperatura era. Practic, la ergonomie n-ai multe chestii pentru că nu ai butoane în zona asta și, în afară de faptul că ai USB-uri acolo și niște USB-uri în spate, toate butoanele spuse la locul lor. Cum merge tableta? Vedem imediat. Trapa costă cam 1000 de euro. Nu știu, voi v-ați luat e o trapă panoramică foarte mare care se deschide, că de aici e trapă panoramică și nu plafon panoramic. Dacă vrei poți avea și head-up display. Noi n-avem. Acesta este tabloul de bord. Informații în stânga pot fi schimbate. Multe informații. Dreapta la fel. De fapt e invers, dreapta cu stânga. Și aceste lista aceasta poate fi și ea personalizată. Poți tu să intri în setări și să selectezi ce informații vrei să apară și să nu apară. Iar asta e foarte interesant. Îmi place că avem temperaturile de operare, destinațiile și așa mai departe. Stai să-i dăm back. În centru avem consumurile, since refueling, since start, long term. Uite, since start. Astăzi am făcut 4-3 consum. Doar astăzi. Ce tare. Și 4-5 long term. Asta e de când am luat-o eu. Și since refueling, 800 de km 5-8. Tot e bine. Și mai am 300 de km autonomie. Și mașina chiar a avut un consum mai mare când am luat-o eu. Dacă vrem să modificăm informația din centru, avem așa. Sisteme de asistență, consum și navigație. Și dacă dăm pe view, putem să avem o navigație frumos sau o navigație cu cerc. Deci, un tablou de bord corespunzător, ce pot spune. Acesta este sistemul de infotainment. Sunt două la număr. 12,9 inch mic ăsta și 15 inch mare. Acesta este cel mic, cu navigație, pentru că în standard pe base vine fără navigație, pe business vine cu navigație. Temperatura o setezi de aici, de despre climatizare imediat și volumul de aici. CarPlay wireless sau cu fir, merge bine, contrastul este bun, rezoluția este Full HD 1920 pe 1080, rezoluție Full HD, bravo din punctul acesta de vedere. Acum, hai să intrăm în sistemul de climatizare. Apropo, aici intri la comenzile de masaj, aici activezi scaunele încălzite, deci să nu cumva să apăsați aici să credeți că se încălzesc scaunele, nu, aici se încălzesc. Și acum hai să intrăm la meniul climatizării. Hai să îl pornim. Avem tot ceea ce înseamnă comenzi, mult simplificate față de generația precedentă pe care o regăseam pe ID3 și așa mai departe. Pe Golf 8, mult mai bine implementată. Smart Climate, Classic Climate, Cool My Feet, Warm My Feet, Give Me Something Good to Eat, chestii de genul ăsta. Purificare, aer, volan încălzit, spate, pentru că avem climatizare și în spate. Climatizarea pe 3 zone vine standard la business, plus câteva setări pentru încălzire. Da? Deci, climatizarea mult îmbunătățită
față de generația trecută de sistem de infotainment MIB 3. Acesta este MIB 4 cu un procesor mult mai bun, răspunde mult mai bine. Practic, Volkswagen a răspuns criticilor aduse de clienți și de către jurnaliști. Dacă dăm swipe de aici, avem brightness-ul, la care ajungi foarte repede, dark theme. Apropo, dacă ții pe dark theme și te duci în CarPlay, harta rămâne pe dark mode toată ziua. Asta e foarte tare, îmi place foarte mult. Și dacă mergi, nu știu, la viteză de 80-100 de km pe oră, poți să vezi pe CarPlay, pe Waze, la 10 km în față. Deci vezi poliția cu mult timp înainte ca ea să fie vizibilă pe Waze sau să te anunțe Waze-ul. Iar asta e foarte tare. Revenim și avem mini scurtături, widgeturi, sound, trafic și mai departe. Și dacă mai dai aici, mai poți să mai pui ce scurtături vrei tu. Mai avem aici câteva setări. Acesta este vehicle, interior monitoring, folding when locking și așa mai departe. Totodată aici poți să-ți mai pui câteva setări. Keyless access, headlight range control, tripul dacă vrei să-l resetezi, că foarte... Adică e bine că au pus scurtături, că e greu de găsit după aceea. Wiper service position, fold when locking, interior lighting, sistemele de asistență, auto hold. Uite, auto hold-ul, da? Ăsta trebuie pus aici. Auto hold-ul, da? Și mai trebuie pus sistemele de asistență, pardon. Auto hold-ul plus sistemele de asistență. Și o să arătăm imediat de ce. Trebuie să pui sistemele de asistență. Și start stop-ul dacă vrei, da? Dacă vrei să-l oprești. Trebuie să ai scurtăturile importante aici. Îi dăm finish, deși nu suntem finlandezi, și gata. Start stop-ul este și aici. Aici avem parcarea. În parcarea automată, trailer assist, park assist este parcarea automată. Cele 3 unghiuri de camere pe care le-ați văzut mai devreme, de fapt le-ați văzut doar pe ăsta wide. Da? Așa se vede dacă oprești senzorii de parcare. E ok, n-am ce să îi reproșez. Rezoluția la cameră putea fi mai bună. Sistemele de asistență toate aici. Ceea ce am folosit sunt acestea. Telefon, radio, media, navigation. Nu o să folosească nimeni navigația mașinii, toată lumea Apple CarPlay, Android Auto, deci nu ne obosim prea tare. Apple CarPlay, parcare ați văzut, sistemele de asistență. Îmi place că le ai așa, image view, da? Paca. Dar recomand list, pentru că atunci când intri în mașină, trebuie să oprești în felul următor. Asta se oprește tot timpul. Deci dacă ai oprit attention monitor, nu mai pornește. Dar lane assist dacă nu-l vrei, speed warning pentru că ai martorul nou de depășirea vitezei legale. Ce drept la Volkswagen nu te enervează așa tare pentru că ai un ping, mic așa, nu e cum e la alte mașini, de te sperie, efectiv te sperie că mergi cu 31 în zonă de 30. Detectorul de oboseală. În rest, toate celelalte merită să le ții. Repede despre poziția de condus. Eu, fiind o persoană scundă, de obicei trebuie să stau aproape de pedale. Aici pot să stau un pic mai în spate, mai relaxat și am o poziție la volan foarte bună. Deci e o mare îmbunătățire față de vechiul Passat pentru persoanele scunde. Înainte să trecem în spate, vreau doar să arăt tetiera. Se mișcă și așa și așa. Dar bine, e greu când ai o singură mână la dispoziție. Ia ziceți, ai spațiu în Passat în spate? Păi cum naiba să n-ai dacă ai mai mult spațiu decât în vechea generație de Skoda Superb? Uite-te la mine aici, uite-te la mine aici. Cei de la Volkswagen spun că ai aproape 1 metru de spațiu la picioare. Aproape 1 metru. Asta e poziția mea de condus și nici măcar nu e dat la maximum în față. Da, uite o plasă aici, 2 plase aici, dar hai să vedem cum stai dacă e scaunul dat la maximum în spate. Deci scaunul pasagerului e dat la maximum în spate și am spațiu căcălău. Deci nu căcălău, am foarte mare spațiu, foarte mult. E incredibil de spațiu asta mașina asta și la cap ai spațiu cât cuprinde. Deci dacă stați 3 aici și e un om mai înalt aici, ar mai putea să dea cu capul, dar tot îi trebuie 1,80 ca să atingă plafonul în partea asta. E interesant. Plafonul pare un pic ridicat, similar cu ceea ce găsim la Dacia Jogger. Da, ridicat artificial aici. Deci, chiar dacă mașina nu e foarte înaltă, e foarte spațioasă și la cap și la picioare. Uitați-vă aici, cu scaunul dat la maximum în spate. Incredibil. Ce mai avem aici? Dita mai tunelul. Dar cu toate astea nu este foarte lat, poți să stai oarecum confortabil dacă stai în mijloc. USB-C-uri, climă, scaune încălzite dacă vrei. Plasele, în cazul în care le-ați văzut mai devreme. Perdeluța. Da? Cârlig odată, suport pentru diverse accesorii precum niște grilaje, cotieră cu 3 suporturi de pahare, bază cauciucată, ski hatch, da? Cotiera în sine este foarte moale, da? Dacă stai cu cotul pe ea și nu stai cu cotul în suportul de pahare, Isofix, uitați-vă aici, tip de Isofix, da? Ca să nu pierzi căpăcelele și arată și bine.
și sunt și ușor de operat. Tetiera, e moale, microfibră. Bă, știu ce au făcut ăștia cu Passatul. E mașina lor, care din păcate nu se mai vinde așa bine, dar e mașina lor. Hai să vedem dacă găsim searching for parking spaces. Mă duc în față sau în spate? Nici nu spune. Ia să vedem. Păi mergem în spate. Poate găsești așa. Park assist has stopped. Ia să vedem. Searching for parking spaces. Na, arăta mai sistem. Stop. To park, stop. Depress the brake and press start. Ok. To park, stop. I'm stop. Depress the brake and press start. Ok. Hai să vedem. Vehicle parking. Steering intervention active. Ok. Avem un for mentor. Facem aceea întâlnirea vaginiștilor. Semnalizează mașina. Ok. Momentan suntem între benzi. Avem un C-class în față. Sperăm că nu dăm în el. Ce frică mi-a fost. E aproape, dar close but no cigar. Și acum cât timp parchează să vă spun cât de X3-ul acolo. De unde vine chestia asta cu close but no cigar? Vine de la faptul că înainte la americani erau concursuri, dădeai cu ciocanul și premiul cel mare era un cigar și când n-ajungeai la bongo ăla îi zicea close but no cigar. Și mașina a parcat foarte bine. Foarte bine, dar cred că da, a parcat pe dungă. Deci a parcat în funcție de mașina laterală, n-a parcat în funcție de dungi, că n-are atâtea camere. Și în spate avem un BMW. Deci a parcat. Passat B9 2.0 TDI, momentul mult așteptat. Cât am așteptat să conduc această mașină. Hai să vedem cum stai înăuntru. Simți că ești într-o mașină mare. Nu neapărat foarte lată, dar simți că ești într-o mașină mare. Ai efectul ăsta de cocon în jurul tău. Linia geamurilor destul de ridicată, linia parbrizului destul de ridicată. Ce-i drept, și eu sunt destul de scund, dar față de alte mașini te simți înconjurat. Și asta îți dă impresia de mașină mare, solidă. Vizibilitatea în general bună, oglinzi ok, asta ok, montantul e ok până în partea asta. Aici se formează un unghi mort ceva mai mare. N-am avut probleme pentru că de aici încolo devine mai subțire. În spate vizibilitatea este excelentă. Vizibilitatea spate 3 sferturi este excelentă. Nu are foarte multe unghiuri moarte mașina asta. Plus blind spot și alte asemenea. Poziția la volan pot să mi-o setez mai jos decât în vechiul Passat, ceea ce e bine, stau mai bine, mai confortabil, într-o poziție mai naturală decât la vechiul Passat. Volanul este același, îl ții bine în mână, dar eu prefer să stau cu degetele aici, la padele. Cam așa stai în Passat. Simți că este o mașină gândită din punct de vedere ergonomic. 2.0 TDI pe dita mai caroseria nu este ceva wow, pentru că există mașini cu mai puțină putere și mai multă greutate. 2.0 TDI acum la 1000 și ceva ar trebui să intre la cuplu maxim. Hai să nu-i dăm kickdown, să vedem ce se întâmplă. A, uite. Da? Și suntem eram între a 6. Da? A 6-a urcă fără probleme, are cuplu, nu trebuie stresat motorul, urcă liniștit. Este decent. Și am văzut deja martorul acela de viteză. Ca idee, te duci rapid aici, te duci la sistem de asistență, list, dai pac și la revedere. Nu mai ai nicio problemă de genul ăsta. Lane assist deactivated. Hai să-i dăm un kickdown, da? Deci suntem la 75, la 1400, kickdown. Schimba mai multe trepte, fiind un dublu ambreiaj, trebuie să le schimbe una câte una. Și uite cum urcă. Uite cum urcă, 150 de cai fără nicio problemă. Deci urcă în ture, are cuplu pe toată plaja, putere suficientă, nu e foarte zgomotos. Da, e un diesel cum mulți și-ar dori să aibă. Hai să o spunem așa. Hop. Neavând amortizoare adaptive, dacă vrem să trecem pe sport, doar din cutie. Doar din cutie pe sport, evident motorul va sta mai mult turat, va schimba un pic mai sus, răspunde bine,
nu se simte greoaie, se simte că e diesel, se simte că are cuplu de betonieră, se simte că treptele sunt relativ lungi și că trage constant, dar hai să trecem pe manual acum și să ne bucurăm de ea pe curbe. Deci, cu aceste anvelope, mașina evident că are tendința să subvireze. Sunt anvelope destul de vechiuțe, anvelope de iarnă, dar ce pot să spun este că mașina n-ar vrea, adică se vede că anvelopele sunt cele care pierd aderența, nu ai limitări din partea șasiului, nu ai ruliu foarte mare, nu se înclină, nu simți masa mașinii, nu e nici senzația aia de mașină ușoară și sportivă, dar cu toate astea mașina nu se împiedică într-un viraj, doar simți că din neutru trece într-o subvirare din aia de anvelope, simți cum alunecă acel cauciuc sub tine, simți chestia asta. E ușor să o controlezi după aia, când ai o astfel de subvirare e foarte ușor de... Ia. Are, n-ai treabă pe depășiri. Cine spune că mașina e lentă, nu e deloc ea. Se auzi un pic. Deci, subvirează de subvirat, dar intervenția ESP-ului nu este deloc imediată. Te lasă un pic să te joci cu mașina. Tendința mașinii este una în general neutră, mai ales având în vedere ampatamentul. O mașină lungă, cu ampatament lung, gândită pentru autostradă, autoban, mereu va avea o stabilitate la viteză mare bună. E ce trebuie. Frânarea e bună, pedala e lată și frânarea e consistentă, îmi place. Îmi place. Nu este o mașină sportivă, dar este o mașină echilibrată. În schimb, marea mea surpriză sau marea mea mirare a fost direcția. Direcția este grea. Atât la viteze mici, cât și la viteze mari. Nu avem direcția progresivă. Deci avem direcția normală, standard, asistare electromecanică. E ok. Dar e setată destul de greuț. Nu este setată mai greu decât ar trebui să fie, doar că noile mașini sunt setate să aibă o direcție atât de ușoară încât uiți ce înseamnă o direcție destul de greuță, știi? La viteze mari e chiar mai ușoară direcția decât este la viteze mici. Și e mai naturală la viteze mari decât este la viteze mici. La viteze mici, dacă, nu știu, conduci orice mașină nouă cu direcție ușoară de o întorci așa, de întorci volanul așa, la asta nu poți. La asta, la asta trebuie să put some elbow grease, cum zice englezul, știi? Să pui umărul la treabă. Cutia pe manual schimbă bine. Mai repede pe... Opa! Ha-ha! Deci ce înseamnă nisipul? Ce subvirare mi-a dat acolo? Vezi? Ce contează o anvelopă? Nu vreți voi. Tot cu reșapate mergeți. Mai merge un sezon? Mai merge. Și uite, acum sunt, într-a 6-a, manual, intru la 1600, ia uite cuplu de betonieră, tati, cum se duce. N-ai treabă. Bă, ce bun e un diesel, bă. Ce bun e un diesel. Și dieselul e făcut să meargă turat. Cine spune că trebuie să mergem la turații mici cu dieselul, ca să consume puțin, nu e bine să turezi dieselul. Nu, dieselul e făcut să fie turat, tati. E intre turbina, să respire. Toate gazele alea, EGR-ul să cureți, injectoarele să le cureți, motoria e proastă la noi, mergeți cu dieselul turat. Ce-i drept? Dacă trece mașina în drive, deci S5 drive, sau poți să treci așa, ți-ai apăsat pe off, mașina într-adevăr va subtura. Subtura e relativ spus, cuplu maxim la 1600, ea merge cu 1300, mai prins că mai merge cu 1200 din când în când, dar în general merge în jurul valorii de cuplu maxim, astfel încât să fie pregătit atunci când vrei. Dacă accelerezi ușor, nu va retrograda. Dacă accelerezi un pic mai tare, schimbă o treaptă, două. Uite, să zicem 2500, unde ai cuplu, nici nu trebuie să accelerezi tare, că depășirile sunt facile. Și garantat asta este făcută să meargă încărcată. Astăzi am văzut multe Volkswagen-uri. Și încheiem cu pilotul automat. Punem la 80, îi dăm set. Mașina merge singură. Virează bine. Volanul este capacitiv, nu este rezistiv. Trebuie doar să pui mâna pe volan
și imediat take over steering. Deci doar pui mâna pe volan, nu trebuie să îi dai vreo contrapresiune. Ceea ce înseamnă că poți stai cu mâna relaxată pe volan și mașina se va ocupa de tot. În funcție de modurile de rulare de acolo, de la pilotul automat, accelerează și frânează mai repede sau mai greu. Și acum s-a dezactivat și dacă îi dai iar set, ok, da. Deci chiar dacă îi repornești pilotul și n-ai lane assist-ul cum eu nu l-am, nu va face ping-pong între benzi. Dacă are lane assist-ul, face ping-pong între benzi. În momentul în care pui mâna iar pe volan, se reactivează și lane centering-ul. Da? Eu am fost Lucia, acesta a fost Passatul. Mulțumim Porsche București Vest 1. O să mai luăm mașini de la ei, găsiți în Chiajna, pe centura București. Eu am fost Luci, ne apropiem de 100.000. Dacă n-a apărut în clipul ăsta, urmează să vedeți mașina pe care o dăm la 100.000 de abonați cu piese automoreni. Ne vedem la un episod următor, ne vedem în secțiunea de comentarii, ne vedem pe grupul de Telegram cu abonații care se află în descriere. V-am pupat!